Bună dimineața, noi ziua de vară s-a început. Haide, da, caroce, acum iară cosim deja la mine. Nic interesant, caroce, tot așa, scucina, basic. Foarte, foarte scucina, dragi abonați, dragi oameni. Am și zvețec, cosim și revenim. Caroce, la mine iară s-a terminat benzina, dar am terminat sus și sus. S-a revenit mai departe. Sau caroce, am ajuns la Nana Vera și ne ducem mai departe, revenim. Caroce, am plecat să ne luăm benzină cu mămica și ne ducem acum la... Dar nu la Nau, mămică, la Nau e cea mai rău. Ba nu. Nu dă benzină acum. Dă, că eu am fost data trecută și mi-a dat. Caroce, revenim. Sau caroce, am revenit, ne ducem la Pedrom, că la Nau, cum am spus, nu ne-a dat. Așa că ne ducem la Pedrom. Nau, știi, mai repede, nu vă duceți, revenim. Nu, caroci, pațani, am terminat de cosit, am făcut șobaie între timp și acum mă duc să ne zăvădesc mașinile, că trebuie să nu stăie. Și azi zavodim Toyota. Să vedem dacă sprinește, azi zavodim bombonica mea și am plecat, revenim. Nu, caroci, că așa am cosit aici sus. Sky, vorbește. Sky? Jos? Hai măi. Bravo, Sky. Bravo, male. Laima nu spate în drum. Bravo, Sky, bravo. Și că așa și jos am cosit. Aici sus și deja în drum. Vedem mai întâi. Zăvădim. Lastăcica. Toyota e acolo. Revenim. Caroce, zăvădim lastăcica mai întâi. Trebuie să nu stai. Așa, cam asta e. Opa, nici ulei n-aveam. Zic punem. Și mă pur și simplu așteptăm să mai lucreze puțin. Upgrade-ul cred că l-ați văzut. Da, nu-ți vede tare ieri. Nu, cred că ați văzut voi update-ul, dar noaptea zi de mai tough. Voi deja ați văzut update-ul, așa că lăsăm așa. Ușa, am pus-o, dar am pus-o în traiurea. Ușa am pus-o, dar am pus-o în traiurea. Și deja revenim mai încolo. Am zăvădit și lastăcica. Și am haidem să zăvădim Toyota. Că cum puteți vedea, Toyota noastră în buruiene. Haideți să vedem care-i cosul și aici. Ușa am deschis-o. What the fuck? Cam așa se prezintă Toyota noastră. În urmă. Și haideți să deschidem capota, să deschidem ușa mai tare. Și haideți să deschidem și Toyota. Deschidem capota. Și haideți să vedem ce se află înăuntru capota la Toyota noastră. Opa, așa. Cam așa se prezintă Toyota noastră la motor. Să vedem. În soare, dacă are. Oh. Are numai bună. Tasol le-am turnat. Se pune. Este la acumulator. Ce am pus este la acumulator. Vrem să vedem dacă are toc. Are toc. Tax. Punem cheia. Punem să audă și să bată. Să-l punem aici. Și prima încercare. Unul este. Nu zăvădit. Și tot așa încercăm. Și tot așa să ne jucăm în continuu. Revenim până când se zăvădește. Da, caroci, pațani, Toyota noastră s-a zăvădit. Vedem dacă tot normal, dar vedem aici un fel de fum.
Ceea și nu ne place. Așa că să stângem să nu se întâmple nică. Dar s-a zavădit și noi acum să vedem de unde iese acest fum. Acest fum miroase a ars și cred că este cauza la asta sau asta. Deci acest fum este uleiul. Noi haideți să o mai zavădim o dată să vedem dacă să o iei. Și să o lăsăm așa să mai lucreze puțin. Da, revenim deja când se zavădește. Căroce, între timp a venit și ploaia și căroce am anulat planul. Dar s-a zavădit un pic, trebuie să o las zavădită. Revenim mai încolo. Am revenit, căroce, mă duc până la Tonia să-mi cumpăr un pachet de chipsuri și mă duc acasă. Să văd ce să mai fac și revenim deja mai încolo. Все, короче, пацан, vlogul de pe... De-alea și dată e azi. 8 iunie s-a terminat. Like, subscribe și noi venim mâine cu un alt vlog. Ciao, cacao.